Totul pentru familia mea, episodul 60, rezumat. În acest rezumat vom afla ce se întâmplă în Totul pentru familia mea, sezonul 3, episodul 4. Iată unul dintre cele mai importante evenimente din acest episod. Ahmed află că Omer este fiul său și mătușa, Sevgi, îi cere să-l protejeze pe nepotul ei. Cuvinte dureroase spuse din toată inima. Nu voi uita niciodată dezamăgirea pe care mi-ai provocat-o. Iată proverbul care evidențiază evenimentele importante din acest episod. Dacă umanitatea se putea cumpăra cu bani, erau mulți oameni de la care puteam cumpăra cadouri. Mătușica Sevgi vorbește cu Ahmed și îi spune că Omer este fiul său. Ahmed nu se plânge de Omer, dar se întoarce acasă deprimat. El trebuie să-i spună soției sale că afla că Omer este fiul său. La început se enervează foarte tare, apoi începe să se gândească că poate nu este adevărat. După ce a fost bătut de tatăl său, Tolga este rănit și dus la spital. Asie și Omer află că Tolga a fost bătut de tatăl său din cauza banilor pe care Leila i-a luat din casă și i-a dat lui Omer. Leila plânge pe holul spitalului pentru că fratele ei are nevoie de sânge și fiind o grupă rară, este greu de găsit, așa că o sună pe Asie și Omer, care are aceeași grupă de sânge cu Tolga, se duce imediat la spital și îi donează sânge. În momentul în care, din cauza stării lui Tolga, Omer se simte vinovat, începe să caute o cale de ieșire din această situație neașteptată. Orhan se vede cu Şengül și acest lucru o deranjează cumplit pe Gionul. La spital, poliția face investigații să afle cine l-a bătut pe tânăr și tatălui Tolga, ca să nu fie luat la declarații, face presiune asupra fiicei sale să nu divulge adevărul. Din fericire, Tolga își revine și Omer îi cere scuze colegului său deoarece se consideră vinovat că din cauza banilor primiți a fost bătut așa de brutal. Aybike și fratele ei îl vizitează pe Tolga și fata îi duce o pungă cu fructele lui preferate, la fel cum și colegul ei i-a dus prunele ei preferate când a fost internată în spital. Pe de altă parte, Suzan se întâlnește cu Ahmed pentru a vorbi despre fiul lor, despre care bărbatul crede că este un profitor și o roagă să-l țină departe de el, deoarece i-a furat câteva ceasuri de valoare din casă. Astfel, Suzan află că fiul ei i-a returnat banii într-un timp foarte scurt și intră la bănuieli. Suzan, când află că Akif l-a înșelat pe Omer, se duce imediat la cortul unde locuiește precum indienii și îi cere lui Akif să vândă acel teren și să returneze imediat banii pe care i-a primit de la fiul ei. Când Akif află că dacă acceptă oferta lui Suzan, îl va primi acasă, vinde imediat terenul și îi returnează banii lui Omer. Tânărul ia banii pe care i-a dat Akif și se duce la spital să returneze banii pe care i-a luat de la Leila și îi dă fetei. Mătușa Sevgi îi spune fiului ei să locuiască într-o altă casă din proprietățile pe care le au, deoarece la conac va locui ea cu Omer și surorile sale. Ahmed și Şevval află că mătușica Sevgi va împărți proprietățile. În timp ce Ahmed digeră greu faptul că Omer este fiul său, mama sa, Sevgi, pregătește o ultimă capcană pentru Şevval și Ahmed, care îi șochează. Şevval află și ia despre acest lucru și începe cu reproșurile, numai că soțul ei nu se arată afectat și îi spune că poate pleca dacă își dorește. Când mătușica Sevgi le explică că va împărți banii și proprietățile în două, Șeval vrea să-l înlăture definitiv pe copilul nelegitim al soțului ei.
Ea îi spune lui Ahmed că pot să-i dea mamei lui un medicament și dacă îl pun în mâncarea bunicuței în fiecare zi, pot scoate un raport medical că este instabilă psihic și astfel își pot transfera toate bunurile. Mătușica Sevgi le aude conversația și este devastată. Între timp, Orhan află că Şengül se duce la spital pentru a face un ecograf bebelușului și o însoțește foarte entuziasmat. Gionul se înfurie foarte tare când află că Orhan a fost la spital cu Şengül. Așa că, într-un moment de furie, îi dă verigheta soțului ei și îi spune că vrea să divorțeze, dar ulterior regretă. Ismail îi transmite lui Ahmed că mătușica Sevgi i-a lăsat toate proprietățile. Sătulă de fiul ei risipitor, care se gândește doar la el și soția lui periculoasă, bunicuța se gândește la siguranța nepotului ei și îi transferă toată averea lui Ahmed. Ismail îi înmânează actul de proprietate lui Ahmed și îi transmite că bunicuța a zis să-i spună că nu vrea să-l mai vadă niciodată. Mătușa Sevgi este profund afectată de planul insidios al lui Ahmed și Şevval și trebuie să ia o decizie cu privire la viața ei. Mai târziu, mătușa Sevgi se duce la nepotul ei. Cuvintele doamnei Sevgi te impresionează până la lacrimi. Dacă eu mor, nu le vei oferi copiilor mei acești bani. Nu mai am pe nimeni în afară de tine, îi spune mătușica nepotului ei Omer. În timp ce în viața lui Nebahat au loc multe evenimente importante, când îl întâlnește pe Ahmed, planul lui Şevval și Ahmed o rănește foarte mult pe mătușica Sevgi și din această cauză ea ia noi decizii cu privire la viața ei pentru a-și repara toate greșelile în fața celor care le-a greșit foarte mult, Omer și Suzan. Doamna Sevgi își face bagajul, ia valiza și bate la ușa lui Omer. Bunicuța îl întreabă pe nepotul ei dacă nu mai are pe nimeni și dacă are un loc și pentru ea în casa lor. Dacă ți-a plăcut acest rezumat, te rog să mă ajuți cu un like și cu o distribuire. Iar dacă îți face plăcere să te abonezi și la canalul meu, îți mulțumesc pentru vizionare!